Sure, it's a common notion, perpetual emotion, but I don't need the comfort of any lies. I've seen the ending, and there's no ascending right. Oh, back when I was younger, was told by other youngsters that might well be sunset beneath the earth. 'Cause I don't see what they see when they're staring at me. I see a window, a limit's a limit, and not at all. Bă, am rămas blocați în sală cu Rareș, cu Dani și cu Mircea. Suntem bine aici și Avem aici Nilu. Circulația este blocată pentru că nu se poate trece pentru că intră apă la radiatoare, nu avem loc. Nu avem pe unde să trecem pentru că astăzi este o zi de școală foarte importantă pentru mine, cel puțin care știu matematică. Infeliz, uitați, aici e Încă o reconfigurare traseu. eleva din clasa a 7-a sau 7-a. La liceu, prostule. S-a întors. Uitați aici, Nilu, bă! Am dat posta de știu. Vrește, bă, frumos. Da, e bun, e cum. Hai, dar ne cum, a? Aici, deja intrăm Oceanul Pacific. Săracul ăla chiar s-a oprit. Nu vede. Săracul, mamă, uite cum iese din canalizare. Și noi cum ar trebui să venim la școală? Bă, și ce e asta aici? Aici e vârtejul Spontana. Bă, am ajuns în Marea Neagră, n-avem cum să venim la școală. Îți 20 de centimetri de apus, să-i arătați lui domnul din mă. Uite aici! Intră la motor, bă! Uite-l mânca! Bă, să-i arătați lui domnul de... Să-i arătați lui domnul Neagu că n-avem cum, pur și simplu. Uite-l și bă! Bă, intră la motor. Bă, să strică golful. N-avem cum. S-a oprit, da, aia a fost. Bă, să-i arătați lui domnul, bă, că n-avem cum. If you could borrow effort to carry on forever, till I even mattered anymore. Sure, it's a common notion, perpetual emotion. It's not what you signed up for. Alea sunt roșii acolo, am impresia că ori o să fie negru, negru de data asta. V-am zis. Băi, nu încape. Uite că încape. Aici, pentru notă, astăzi este marți, ora de TIC. Am făcut site împreună cu Manu și cu Matei. Este site-ul, haide dați pe fișierele alea să vadă că l-am făcut. Bă, 6 ore de colindată, bă.